O să vă ofer o melodie în minutele care urmează, o melodie interpretată de un român de-al nostru de aici din Montreal, Cătălin Gheolsa. Iar piesa este un cover după Queen, pe care îl cântă în cinstea soției sale, sau mă rog, așa, ca dedicație de 8 martie pentru soția sa. Se pare că melodia este melodia pe care o preferă soția lui Cătălin din repertoriul formației Queen, și atunci Cătălin a cântat această piesă pe care mi-a permis să o folosesc, ba chiar mi-a promis că îmi face și o clătită sau două, că face clătite bune, el, nu ea. Chiar mi-a promis că îmi face și o clătită sau două, că face clătite bune, el, nu ea. Chiar mi-a promis că îmi face și o clătită sau două, că face clătite bune, el, nu ea.